Salutare băieți, eu sunt Goe Fisherman și azi voi prezenta o montură anti-tangle special pentru începători. Avem un tub anti-tangle, o biluță de silicon, un vârtej. Vom folosi un coșuleț de 50 de grame. Eu pe ăsta îl prefer cel mai mult. Acum începem cu tubul anti-tangle. Am tubul anti-tangle. Precizez, pentru începători, linia principală vine introdusă prin partea scurtă a tubului anti-tangle. Bun, am introdus tubul anti-tangle. Acum o să luăm biluța de silicon care protejează nodul. Acum vă voi arăta tubul anti-tangle, biluța de silicon care protejează nodul. După care vom lua vârtejul. Eu fac un nod foarte simplu. Vom băga prin ochiul vârtejului. Vom învârti de 7 ori. 7-8 ori de preferință. Sper că se vede. Acum o să băgăm prin bucla care a rămas lângă vârtej. Strângem bine. Umezim un pic mereu firul principal. Lăsăm mereu un pic în partea, un pic de fir, pentru că când lansăm posibil să mai strâng nodul. Cred că se vede perfect. Un nod foarte simplu, foarte simplu. Trăiem un pic surplusul, după care vă voi arăta tubul anti-tangle, biluța de silicon care protejează nodul și vârtejul. Acum putem să băgăm coșulețul. Eu folosesc un coșuleț de 50 de grame. Foarte simplu de făcut, eficientă, nu se încurcă. După, dacă vreți să schimbați, să faceți pe fund, puteți să desfaceți de aici coșulețul. Este foarte simplu. O montură care mie îmi place foarte mult. O folosesc foarte mult. Dacă vreau, o schimb imediat cu plumb pe fund. E foarte simplu. Uitați. Precizez pentru începători că majoritatea experților pescari deja știu. Simplu. Foarte simplu de făcut. Tubul anti-tangle. Biluță de silicon pentru protejarea nodului. Un vârtej. După care puteți să folosiți coșuleț sau plumb pentru fund.
Eu mă folosesc coșulețul, pentru că pescuiesc foarte mult la caras și crab, îmi place. Uitați, simplu, foarte simplu de făcut. Eficient, corect, făcut, pentru că am văzut la alții că încep să bage prin partea mare, ceea ce e greșit, să băgați pe partea asta, linia principală. Linia principală se bagă prin partea scurtă a tubului anti-tangle. După care urmează o biluță de silicon pentru salvarea nodului, e un vârtej. Eu acest video mai mult pentru începători. Începătorii care vor pescui cu montură anti-tangle. Acum vom alege un ac diferite mărimi, care vreți, cum vreți. Eu voi folosi un final de 0,18. Finalul îl folosesc mereu mai fin. Linia principală o fac mai de un 0,20, 0,25. Depinde ce tip de pescuit adopt. Acum voi face nodul pescăresc. Umezim mereu nylonul ca să ne vină un nod perfect. Vom lua un. Învârtind mai pic, mi-alunec, că trebuie umezit bine. Mi-alunec foarte tare. Vom reface din nou nodul. Acum vom strânge nodul pescăresc. Am făcut nodul pescăresc. Acum vom tăie și vom lega de linia principală. Eu finalul las maxim de 30-40 de centimetri de la linia principală. Vom reveni la vârtej. Aici voi face același nod simplu care l-am făcut pe linia principală. Voi învârti de 7 ori, 7-8 ori. Puteți face și 2 în plus pentru siguranță. Tirați de 7-8 ori. După aia băgați prin buclă, în bucla care rămâne aproape de vârtej.
strângeți bine. Deci eu finalul las maxim de 0,3 de 30 de centimetri, o 35-40 maxim. După care voi face un nod de protecție. Nu știu dacă mulți dintre voi îl faceți. Eu lângă nodul care l-am făcut pe vârtej, voi face un nod de protecție. Deci, lângă nodul principal, am făcut un alt nod de protecție. Este foarte, foarte important, băieți, pentru începător, nodul de protecție. Când lasați nodul ăsta, dacă trebuie să strângă, se va opri în ăsta de protecție și nu se rupă montura. Uitați, nodul normal și nodul de protecție. Montura deja am terminat-o. Acum o să o arăt cum e făcută. Recapitulăm. Alora, partea principală întotdeauna o băgăm prin partea scurtă al antitangle-ului. Coșuleț de 50 de grame puteți să folosiți și mai mare și mai mic. După aia avem nevoie de o biluță de silicon pentru protejarea nodului, un vârtej, după care un ac din numărul care îl vreți voi. Finalul eu îl fac de 0,18, cât mai fin. Și cam asta este montura anti-tangle. Acum încerc să o pun să o vedeți cât mai bine, dacă reușim să o vedem. Dați și acul, coșulețul, biluța de gumă și vârtejul. După voi, dacă vreți să schimbați, puteți să schimbați, să băgați pe fund. Foarte eficientă această montură, super! Bine băieți, salutare! Ne vedem pe data viitoare cu un nou video. Salutare!